Cinematograful Șerban Ionescu din Petroșani rămâne închis chiar dacă rata de infectare a scăzut sub 3 la 1000 de locuitori. Potrivit hotărârii de guvern, activitatea cinematografelor depinde de rata de infectare din ultimele 14 zile. Autoritățile locale din Petroșani iau în calcul redeschiderea cinematografului dacă incidența se menține într-un trend descendent. Cu cinematograful așteptăm niște reglementări de la nivel național. Teoretic o să luăm în calcul această posibilitate de a redeschide cinematograful, dar așteptăm. Ați văzut că se discută foarte mult despre ceea ce înseamnă zona aceasta a spectacolelor, cinematografe, teatre și așa mai departe. Dar dacă vom scădea în continuare și vom ajunge sub 1,5, cu siguranță vom redeschide. Astăzi, rata de infectare în municipiul Petroșani este de 2,40 la 1000 de locuitori. Unul dintre cele trei scenarii prevăzute în hotărârea de guvern spune că este permisă participarea publicului cu până la 30% din capacitatea maximă a spațiului în localitățile aparținătoare unităților administrativ-teritoriale, unde incidența acumulată la 14 zile este mai mare de 1,5 la 1000 de locuitori și mai mică sau egală cu 3 la 1000 de locuitori.